mergeți astăzi la vot? Am fost. Cu cine ați votat? Să vă spun mai sincer, am votat cu cine e mai bun, mai gospodar, cine e cunoscut de toată lumea, de tot orașul ca un bun gospodar. Și până la mult. Am înțeles. Aveți încredere că o să obțineți o casă de la nou primar? Orice prin, da, pentru că în temeiul legal, cum am fost informați, și de unul și de celălalt, că candidat la primărie, dacă suntem în legalitate, putem obține locuințe. Deci, și mă bucur pentru asta, că sunt în legalitate și pot obține locuințe. Nu sunt oricare primar al Bălții. Deci totul în temei legal, totul legal. Deci totul... Asta ne bucură. Ne cadrăm într-o lege. Și cât credeți că mai stați aici? Eu cred, imediat după ce se va alege nou primar, cred că nu i-ar place să rămâie ce a făcut Lis. Dar unde te duci? Președintele Biroului Electoral Municipal București, Cristina Negru. Mulțumim frumos. Ne puteți spune și nouă dacă au existat probleme la secțiile de votare? La secțiile de votare au fost probleme minore inerente procesului de votare, dar care nu influențează nici secretul votului și nici opțiunea alegătorilor. Care ar fi aceste probleme minore? Enumerați-ne câteva. Mai precis. Da. Câteva probleme. Una măcar. Adevărul, deci noi cum mergem și la secțiile de votare și vedem ce se întâmplă și acolo și să dea, deci să fie, să nu spuneți fals și de o parte și de altă. Într-o secție de votare existau niște oglinzi și s-a făcut afirmația că ar fi putut fi influențat secretul votului, s-a luat legătura cu președintele secției de votare și care a comunicat că oglinzile se aflau în cu totul altă parte decât cabinele de vot, deci în niciun fel nu se putea afla cu cine au votat persoanele respective de la secție. Dar nu se pune problema existenței unor buletine de vot deja ștampilate sau nule. Nu s-a pus, deci pentru ziua de 18 iunie nu s-a pus această problemă. Dar pentru turul celălalt? A fost sesizat un singur aspect la o secție, o bătrână a introdus mai multe, era pe cale să introducă mai multe buletine de vot, dar care au fost anulate, deci nu a apucat să le introducă. Alte probleme la secțiile de votare? Asemănătoare cu cea cu oglinzi pe care s-au întâmplat. La o secție de votare s-a făcut afirmația că erau pe tabelele indicatoare cu străzile îndemnuri de a vota cu anumiți candidați, dar erau din toate părțile, care au fost, s-au luat imediat măsura să fie acoperite cu hârtie albă ca să nu se mai vadă ce probleme. Deși la biroul electoral municipal neregulile au fost considerate minore, iar organizații sau foruri care să se ocupe cu verificarea votării nu există. De fapt, la fața locului aflăm că există într-adevăr o organizație care nu are nicio treabă cu politica și se ocupă cu controlul alegerilor, în sensul ca acestea să fie legal organizate. Și micile probleme care sunt enunțate, de fapt și de drept, sunt niște încălcări ale Constituției, cei drept remediate, dar probabil că nu la timp. Prezența la vot a fost relativ minimă până la ora aceasta. Așteptăm în continuare până la ora 9. Deci am venit de la biroul municipal central, de unde am primit o informație în care se spune că aici s-au făcut niște nereguli, deci au existat niște însemne care îndemnau alegătorii să voteze de o anumită parte a
candidaților, vreți să Da. spuneți. Dar, într-adevăr, a fost un astfel de incident, un incident care a fost rapid sesizat de Mai noi tare. și rezolvat. Deci, în sensul că aficele electorale, de fapt, O secundă, semnele stai. electorale au fost... Vreți să Deci, a existat o tendință de a influența alegătorii, tendință care a fost sesizată rapid de noi. Am luat măsurile urgente pentru a rezolva această situație. Au fost acoperite acele îndemnuri cu caracter electoral, iar problema a fost rezolvată în scurtul timp și eficient. Credeți că există pericolul ca un cetățean să voteze de 2 ori? Pentru că acum pe cartelele, pe noile buletine se pun ștampile, dar ele se pot șterge. Nu se pun ștampile, se pun etichete autocolante care nu se pot desipi, iar ștampilele se pun pe etichetă care nu se șterge. Bineînțeles că nicio etichetă din lume nu poate fi făcută în așa fel încât ca odată lipită să nu mai poată fi deslipită. Există solvenți, există diluanți. Deci orice buletin de tip nou ar putea fi folosit încă o dată pentru a vota și acesta este o încălcare gravă. Stimați concetățeni, aceste afișe sunt foarte ușor de făcut, dar Biblioteca Națională, care zace aici, în paragină din 1989, nu se știe dacă va fi vreodată construită până la capăt și dusă ca să servească populației din banii căreia s-a muncit pentru ea până la stadiul aici și va fi lăsată să distrusă.